Știți a numărat. Dar știți a numărat bine? Numai înainte sau știți a numărat și înapoi? De la cât numărăm înapoi? De la 10, de la 100, de la 2000, de la 2014, de la cât doriți? Avem o propunere aici foarte sonor, așa, foarte, ca un clinchet de clopoțel. De la 10 a sunat. Corect am înțeles? De la 10, da? Dar nu număr eu, numărați dumneavoastră. Eu pot numai să vă aud. Ia să vă aud. 10, 9, nu se aude. Nu, așa nu ne aude nimeni. Hai de la capăt. Ia să auzim. 10. Așa. Mai tare un pic, dacă... Dar toți odată. Așa. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. S-au aprins luminițele de sărbătoare. Am fost cuminți anul acesta. Sau cât de cât cuminți, Dumnezeu a fost mult cu noi și ne-a hrăzit din nou cu lumini de sărbătoare aici în scoarul Catedralei. Mulțumim tuturor, un Paște fericit, mulțumim plăieșilor pentru feria adusă cu ajutorul cânticelor pascale și, de fapt, le oferim în continuare scena și microfonul, pentru că cu toții vor fi de acord, cântecul lor este mult mai potrivit decât oricare vorbă ar spune-o primar. Mulțumim! Hey!